Bună și bine v-am găsit la un alt episod de pe acest canal și după cum vedeți v-am pregătit o surpriză și voi mi-ați spus în comentarii să fac un episod când deschis Megabox-ul. Ei bine, eu l-am deschis înainte și au zis deci mi-a picat Bibi. Bun, hai să jucăm și noi în solo să dau un play. Să nu uitați să apăsați și voi butonașul de like, să activați clopoțelul și să vă abonați dacă nu sunteți abonați. What? Din 2 lovituri. Știu, am mai distrus pe cineva doar am data 1, 2 și gata. Dar depinde și cât de farmat ești. Bun. Ia uitați-vă, oameni buni! Mamă, și m-am blocat acolo. Eu nici nu știu că eu sunt aici. Eu stau aici. Nu se cred. Păi normal, și-a dat o zi asta și da. Dar oricum, nu vine să cred. Deci mi-a căzut un epic, oameni buni. Ia uitați-vă. Nu am niciun epic. Nu vine să cred. Mi-a picat epic și nu super rar. Bine, asta e super rară. Asta ce? Asta e super rară. Asta nu, asta e epic. Putea ori asta să-mi cadă. Așa. Ori asta. Nu, asta e mistică. Cam așa, nu. Epic. Astea 3 de sus care nu le-am, se le dă, la trofee, depinde și cât trofee mai e de făcut. What? Mama. Dar uitați-vă ce așa e, vreau să văd când să se termină, în câte zile să se termină sezonul. În 35 de zile și o oră. E destul de bine. Hai să mai băgăm un meci. Deci nu vine să cred că mi-a căzut Bibi. Trebuie să ne și descurcăm cu ea. Tot ce-mi place la ea că e rapidă. Asta vine pe mine acum că zice că el e mai farmat decât mine. Mamă, l-am omorât și eu. Hai că ți-ai dat ultima dată dacă e. Bun. Și da. Să-mi spuneți voi în comentarii care e skin-ul vostru preferați. Să zicem, bine, și sigur că ăsta îmi place. Dar în afară de asta mi-mi place Leon. Leon e foarte bun, e, nu știu, parcă 2 la 6 legendară. E foarte bun. Vreau să vă arăt și un alt joc. Bine, este tot așa, este un Brawl Stars cu hack. Oricum o să revenim înapoi, doar vă fac o prezentare, ok?
Bun, am venit și ia uitați-vă, oameni buni, ce am. Am toate skin-uri. Și mi se pare și că eu să sunt skin de Gora Games. Dar vreau să vă arăt eu... Da, chiar, stai că l-am văzut aici, pe Bibi. Mamă, ăsta nu există. Nici ăsta, nici ăsta, nici ăsta și nici ăsta. Ăla, ultimul, cred că va fi data de Halloween. Nici nu vreau să-l am. Și cam așa sunt. Ia. Schimbări. Ia. Așa nu sunt băgate. Cum arată, uite? A. Nu e la fel. Mi se pare la fel. Hai să jucăm și noi un meci cu tine. Cu Sania. Bineînțeles că cu un cromatic, cu surf. Cu surf și ăsta nu-i băgat. Dar am să mă joc cu surf. Vedeți că la cum se numesc, gemuream? Și dacă ne vreau pasul, nu știu de ce s-a băgat. Bine, acum știu de ce. Ia să se fac câte boxuri avem. Și big boxuri. Dar oricum am să-ți brawlerii. Și știu de ce e băguit. De ce oare brawl boxurile și mega boxurile astea sunt băguite? Că primul și primul rând trebuie mega box. Trebuie, da, nu mega box, big box. Și eu dacă dau brawl pass, adică pot să dau, na. Și gata, dar eu vreau să spun că am dat așa. Și după aici la mie, dacă vreau skin-ul ăsta, trebuie să deschid asta mai întâi. Și eu nu pot să așez lucru, că mi se blochează. Și skin-urile, deci nu pot să le iau. Că eu dacă merg aici și merg pe bloc, să zicem, ia uita și fășam. Mi-e de că mi-a căzut bloc. Nu știu de ce, dar vreau să-mi pun și eu asta cu... Bun. Hai să ne jucăm un meci să vedeți cum e. Să trebuie pe Friend Game. Așa mai văd și reclame. Bine, vă las link-ul în descriere. Dacă vreți să-l jucați sau... Hai să dăm un solo sau dăm... Cu surf. Foarte mulți cred că știu aplicația. Că este una... Mamă, mă mir că m-ați și struz în primul. Dar ce mai contează? Nu mi-a niciun trofeu că e pre Friends. Da, e pe Friends. Și dacă e, nu pierde niciun trofeu. Mamă, bun, hai să revenim și noi la Brawl Stars cel normal. Bun, am revenit în Brawl Stars normal și hai să mai jucăm și noi două meciuri. Mamă, mai e puțin și le iau pe tic, abia aștept. Unde m-a ajuns? Oricum, când o să le iau pe tic, promit că am să fac episod. Dacă mi-l ia altcineva înaintea mea, mă supăr rău de tot. Dar oricum îl pusesc. Na. Da. Voi mai face și episoade cu niște prieteni de-ai mei.
Și da, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați și să activați clopoțelul, să primiți toate notificările, ok? Bun. Tu. O să nu i-am dat un pic de gemești. Mama, habar n-am cum a fost. Mi s-a părut că a avut puțin lag. Da? Hai. Păcat că acum nu prea mai e păcat pentru că sau nu. Păcat că el putea să tragă de la distanță. Nu știu cât noroc am avut să-mi pice Bibi. Să spun că se joacă și prietenul meu Ștefan Vlog. Roșie, nu. Gen Crab. Nu vreau Gen Crab. Așa. Nu pot cărule. Lăsați puțin să văd dacă Spectre. Se joacă un duo. Hai să vedem, da. Și după aia ne vom juca și noi meci cu el. Mamă, câte dore sunt pe partea cealaltă. Mă mir cu cine se joacă. Adică mă mir eu, mă mir cu cine, mă mir cum se joacă cu un Epic. Nu e Epic, doamne, mizică. Mamă. Hai că s-a terminat. Acum trebuie să ne dea și el accept. Să-i puțin să spună. Nu aici. Ia. Revin eu că m-a sunat, ok? Vezi? Da. Bun, ne jucăm? Ne jucăm? Da, dar și filmează. Păi da, filmez. Mamă, cât noroc am avut să-mi pice Bibi. Băi, da, bine că ți-am deschis la fără. Hai, tu mi l-ai deschis. Eu ți l-am deschis. No, ce noroc ai avut. Da, oameni buni, Ștefan Vlog mi l-a deschis, nu eu. Și a zis că e din vina noastră că noi am spus de-astea. Mie mi-era frică că dacă te strică după te suferi pe mine, dar văd că acum ești fericit.
Acum sunt, că să-ți braulă. E pică moca. E pică moca. Aoleu, un săr. O să aici. Au, mors. Băi, bani. Parcă nu știu cine a văzut astea. Nu e. Mamă, ce... Ok, s-a blocat. Dar nu vine și altă, dar ce. A, și mie, eram la... Era... De fapt, nici n-am văzut. Mi s-a părut că mi s-a blocat. A, că e bine. Mi-a dat COVID. Picioare de la trofiră. Aia tu mori. Bravo. Băgat de spiriți. Fugi! Hai să vedem. Uitați la butonul de și de subscribe. Da, să apăsați și voi pe butonul de like și pe butonul de subscribe. Și eu să n-are nimic, măcar ne dă și nouă pe un trofeu. Da, câștigat un trofeu, eu. Eu 4. Pe normal că era Da, am zic și de-aia. Iar ce urmează să iau eu? A 10 gemuri la Brawl Pass. Auzi? urmează cu ce bingo. Am văzut de ce nu merge la Brawl Pass-ul la Rebrawl. De ce? Pentru că noi deja avem skin-urile alea. Și din boxuri n-are ce să ne mai pice. Deci, dacă avem toți problemele, O să vă las link în descriere cu acel joc. Este un Brawl Stars cu hack care ai 9 și de bănuți și de gemuri și de trofee. Deci da, vă las link în descriere. mergeți mai ales cu Andrei. Da. Bun, hai să mai jucăm și noi și după aia vedem. Am dat-o ready. E greu de pe telefon să filmezi, Ștefan, vlog, pentru că știți, trebuie să nu ții mâna pe microfon. Hai serios, iar avem un search. Mamă, 2 cromatici! Doamne, ferească, mă, Dumnezeu! 2 cromatici, nu vi... Hai că e bună treaba dacă e. I-a dat cu COVID, trau. Bun. Ia, uite cromatici. Uite-mă cromatici. Hai pe ei, mă. Mamă. Mamă, a ajuns. Fug. Fug, dar uite. A, nici nu știe că sunt aici. Hai că ai intrat de Nu știa că suntem aici și papa, dus. M-am dat cu venină. Digerei. Ia. Este. Îi lasă. Așa. Dar tu fugi acum. Asta e șmecher, e pe voi. Nu știu, așa mă duc. Bă. Așa vă țin bine. Bine tot. Bine. Ia. Păcat. Am și ultima ta, deci stai liniștit că am ultima asta. Hai.
El se bagă în zonă. Hai, că da. Eu am făcut rank 16. Ai făcut rank 16? Da. Bun, și cam atât a fost pentru episodul de azi și ne vom vedea data viitoare. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like și de subscribe și pe clopoțel. Pa, pa!